Bună ziua, bine v-am regăsit, prietenii mei, după acest vlog. Vin cu o informație după mai mult timp când n-am mai făcut un clip. Uitați temperatura setată 22,5, 22,4. Afară este 4 grade Celsius. Zilele trecute a fost și -3. Centrala face față cu brio. O să trecem și la consum mai încolo. Hai să vă arăt și centrala. Mergem pe funcția auto. Da? Nu am senzor extern. Face modularea numai după senzorii de tur și retur. Și acel computer term on-off. I-am legat și un PC cu o baterie, bineînțeles. Au fost niște furtuni, s-a luat lumina. De 2-3 ori șocuri și nu mi-a convenit. N-am chef să dau 10 milioane pe placă. Merge foarte bine. Uitați că numai într-o liniuță, în caz e destul de cald. I-am reglat curba la -6, -7. -6, -7, așa o țin eu, de obicei, să nu-mi sară peste 60 de grade. Uite, deja s-a modificat, 56. Se duce maxim 58, dar nu ține mult și revine înapoi. Deci am crescut un grad pe curbă, a urcat mai sus, acum cu 2 liniuțe mergem 10 kW, maxim, puterea instantaneu a gazului. Foarte mulțumit de ea. V-am spus, am din primăvară, din martie, am mers o lună de zile în martie cu el, după care toată vara, 2 butelii ghepele de astea mici, 25 de litri fiecare, cu apă caldă. Imediat o să vă spun și despre un consum, bineînțeles, în vremea asta în care totuși a fost cald afară, nu pot să spun că a avut numai temperaturi cu minus sau... O să vedem și pe luna decembrie. Deocamdată vă dau un consum pentru luna aceasta. O să mergem afară, să vedem exact unde sunt buteriile. Am izolat aici, n-am mai putut să mai îi dau și o fățuială, absolut. Nu știu dacă se vede cum e să abur la centrală. Absolut aici nu este niciun fel de căldură, un pic prea. Da, absolut. Scurge condensul acolo jos. Da? Câte un pic de condens. Absolut. Mergem și la butelii. Le-am pus o păturică să se încălzească puțin. Deci sunt 3 grade. Detectorul de gaz. Buteriile sunt puse din data de 14. Da? Aproape sunt. Da? O butelie din asta mare. Absolut. Și o butelie de asta mică. Da? După cum arată presiunea în timpul mersului, când centrala stă, se duce în rumbar și jumătate. Acum are aproape de 0. Deci
când aproape de 0, 2 zile mă mai ține butelia. Deci din data de 14, azi în data de 22. 22. Da? 22 sau 23, chiar nu știu. Da? Ok. Da? Da? Deci, frumos. 3 grade, 4. Rândul nu prea se modifică. La minus 3 grade am avut tot așa. A fost 0 grade, 1 grad, 2 grade. Nu mai crescut ceva. Trecut o oră de când a plecat centrala. N-am mai plecat de aseară. Ea este setată pe 20 de grade în rest, că nu suntem acasă. Dacă vine cineva acasă, setăm 22, 22,5. Este destul de bine setată temperatura. Apa caldă menajeră 38, nu trebuie mai mult, nu o încropesc cu apă rece, e destul. La duș, v-am spus, 2 bucătării, 2 băi. Acestea le-am plinit. Da, am și un cărucior aici care așteaptă și vine rândul. V-am spus aproximativ 2 zile. Deci, una mică, una mare. 7, 8 zile, 9 zile. Mă aștept la 2 mari pe săptămână la minus 5, minus 10 grade. Sper că să nu-mi dea calculele peste cap. Deci acestea două costă 150 asta mare și 80 asta mică. Pentru că nu le încarc la maxim, să aibă unde să facă condensarea propriu-zisă, gazeificare. Da? Am mai modificat nițel. Așa cere condensarea centrală pe auto, 60 de grade. Așa îi dă. Da? Până la noi consumuri, așteptăm vremuri și vreme mai friguroasă, că doar e iarnă. Și țineți aproape, să vedem un consum în timp real a unei centrale, cred eu, destul de bună vis-a-vis de cât este criticată. Zi bună să aveți, subscribe și un like. Mulțumim!